apropierea stâncelor de la Trinca este amplasată rezervația ocrotită de stat Fetești, sau cum mai este numită, Mica Elveție, de la nordul Moldovei. Am fi bucuros dacă ar fi posibilitatea de a organiza aceste trasee turistice, pentru că, în așa caz, responsabili de aceste monumente ale naturii frumoase pe care noi le avem în teritoriu, deci poate s-ar păstra mai bine, nu așa ca la defileul Trinca, dar iată cum avem aici, în așa numită Mică Elveție. Rezervația include masivul de pădure Fetești, împrejurările lui cu vegetație ierboasă și defileul râulețului Draghiște. Defileul are maluri abrupte și înalte. În partea superioară a rezervației s-a păstrat un sector de dumbravă semiaridă. La sud, în râpă, această dumbravă se mărginește cu o pădure de stejar. La vest, cu o pădure de stejar fără carpen. Iar la nord se întind terenuri agricole. Primul lucru care te copleșește în frumusețea Micii Elveții sunt recifii milenari, de unde se deschide o deosebită panoramă a împrejurimilor. Bogăția locului este peizajul de bast ce-l formează aceste toltre milenare. Aici vegetează 160 de specii de plante ierboase, între care 15 specii de plante sunt rare.